Cine vine să trăiască în mănăstire trebuie să se elibereze de toate cele lumești. Coichița, haide să mergem de aici. Tu mă mai iubești pe mine? Să te privească prin cer. Să știi că mama și cu părintele, că m-au intrat la bănuială. Flutureți cântă ura. Bă, n-ai voie aici, tu nu înțelegi. Unde e afară din biserică? Dumnezeu a tuturor nu mai a vostru, să știi. Focul se stinge de acum. Pregătiți plecare, că așa nu se mai poate. Părinte, nu mânie pe Dumnezeu. Cenușă și scurt. La mână de femeie, părinte! Vrei să mă fut ca popolarele astea zi? Să nu se așterie în zbor. Dormul mai ușor. Coichiță, tu iubești părintele ăsta? Domnul dă la fiecare ce trebuie, nu ce vrea. Ieși afară din biserică. N-ai nimic în altar, nu? Ieși afară! Ușor.